Bine ați venit din nou, dragilor! Astăzi vom vorbi sau vom încerca să descriem arhetipul săgetătorului din interiorul fiecăruia dintre noi, pentru că, insist, ghiși ce, îl ai și tu undeva în tine. Acest arhetip are de văzut cu creșterea, cu expansiunea, are de văzut cu căutările noastre, căutările, nu știu, mai înalte, da? E ca și cum vrem ceva mai mult în viața noastră. Nu este doar ceea ce am cunoscut până acum, așa cum am văzut în arhetipul trecut, în Scorpion. Acolo am vorbit despre, hai să spun, bestia care care se află înăuntrul nostru, dar da, când spunem Scorpion, spunem, hai să spunem că este echivalentul, planetei Pluto, când spunem Săgetător este echivalentul planetei Jupiter, au asimilări, pardon, au, um, să zicem așa, se poate interpreta într-un fel sau altul, ceea ce spunem despre, în cazul de astăzi, despre Săgetător, tot ce spunem despre Săgetător putem să îl catalogăm ca fiind vorba despre Jupiter. De ce? Pentru că planeta care guvernează acest arhetip este cel care îi dă toată această amestecătură de posibile, să zicem așa, manifestări acestui semn zodiacal, acestei energii, acestui arhetip. Um, Așa cum am spus, începând de la balanță, este complicat să rumegăm ceea ce auzim. Nu va fi nici săgetătorul un alt arhetip pe care să-l putem digera ușor, însă na, el se află înăuntrul nostru. Bun, hai să vedem. În primul și în primul rând, așa cum în Scorpion am văzut că acolo este zona unde avem Scorpionul pe harta natală, este zona în care noi, de exemplu, putem să simțim foarte intens sau căutăm intensitate, însă în același timp vorbim și despre crize pe care probabil le trăim la nivel emoțional, pentru că acolo vorbim despre apă. Aici, în acest caz, cu acest arhetip, vorbim despre crize relaționate cu credințele noastre, credințele cu care am fost crescuți, nu știu, filozofia pe care au avut-o părinții noștri, tot ceea ce am acumulat într-un fel sau altul de-a lungul vieții, ca un soi de, hai să o numim, dogmă, da? Um, Când se activează o criză de genul ăsta, o criză de credințe, da? De credințe sau de încredere în viață, în momentul în care căutăm ce căutăm? Un sens, pentru că asta este funcția acestui arhetip, să ne facă să căutăm un sens, nu neapărat un sens în viață, ci sens în ceea ce se întâmplă în noi. În momentul în care suferim, cum am vorbit despre Scorpion, suferim o criză, încercăm să-i găsim un sens, da? După ce ieșim din acel iad care ne-a pârjolit, da? Și ne-a dezlipit carnea de pe oase, încercăm să găsim un sens acelei trăiri. Mm, în același timp putem să vorbim și despre mulți dintre noi, na, poate nu avem activat acea zonă Scorpion despre care am vorbit în materialul trecut. Nu am trecut printr-o criză care să ne jupuie carnea de pe noi, și nu este sens, nu încercăm să căutăm un sens în genul ăsta, căutăm un sens cu alt scop, nu știu. Uite, încercăm să învățăm, nu știu, să studiem, mă refer, să facem studii mai înalte, facultăți, mastere, ce știu, să studiem în străinătate, orice este posibil cu acest arhetip. Inclusiv să căutăm un sens al vieții, așa cum am spus, nu știu, nu contează, fiecare cu ce căutări are interioare, că practic sunt căutările fiecăruia dintre noi, da. Bun, hai să o luăm așa ca la început, pardon, de la început, cum am luat-o și la celelalte zodii. După cum am spus la Scorpion,
nu mai putem să vorbim în același mod cum am vorbit până la balanță, da? Adică pozitivul se poate transforma în negativ și negativul poate fi folositor sau poate fi pozitiv. Nu, aici nu mai putem să vorbim nici aici, nici la niciun alt arhetip de acum înainte, pentru că pozitivul este pozitiv și negativul este negativ, pentru că și aici vorbim despre un cert radicalism, da? Nu este un radicalism emoțional, cum am văzut la Scorpion cu alb sau negru, ești cu mine sau ești împotriva mea, ci este radicalismul care are de văzut cu adevărul suprem. Atenție, aici eu am scris adevărul meu, nu adevărul suprem. Însă, ca să ajungem la adevărul nostru, întâi vom ajunge, că de aia vom intra într-o criză de credință, da? Um, Vom ajunge să fim foarte radicaliști sau radicali, da? Dar acea rebeliune radicalistă care tinde să meargă către fanatism, în care considerăm sau credem că deținem adevărul suprem. Și atunci este că, bineînțeles, vine criza peste noi și ne spune: hei, tu care crezi că deții adevărul suprem, ia de aici o pleoașcă, nu știu, îți dă ceva, nu contează. Bine îți dă, ne dă, că ne dă la toți. Fără număr, că aici e cu exces, da? Fără număr avem aici, cu exces de toate pentru toată lumea. Hai să vedem. Arhetipul săgetătorului este un arhetip, hai să zicem așa, un arhetip mutabil, da? Mutabil înseamnă ce? Mișcător, dintr-un loc în altul. Adică adaptabil, maleabil, dacă vreți, mai pe pozitiv. De foc. Fiind ultimul arhetip de foc din zodiac, vreau să vă mai fac o sinteză în ceea ce privește rezonanța pe care o are acest arhetip cu arhetipurile de foc, adică cu berbecul și cu leul, pentru că avem 3 zodii, da? 3 zodii de foc, 3 de apă, 3 de aer și 3 de pământ. Focul din acest arhetip cu focul din, hai să spunem, focul berbecului sau focul, nu a persoanelor berbec, ca să ne înțelegem, acelui arhetip al berbecului și focul arhetipului leului au în comun viziunea fiecare dintre zodiile de pământ au, fiecare dintre arhetipurile, da, și eu trebuie să mă autoeduc, că na, așa m-am obișnuit și eu, fiecare dintre arhetipurile de foc au în comun o viziune, da? O viziune instinctivă, pentru că focul este ceea ce se aprinde cel mai repede, au în comun libertatea, au în comun optimismul, idealurile sau idealismul, dacă vreți, au în comun aventura, dar nu aventură, mă refer la, vezi, Doamne, că înșelăm sau alte chestii, nu. Aventura ca um, nevoia de a experimenta, de a ne aventura în lucruri noi, în lucruri care să nu ne lase, nu suportăm plictiseala, da, cu aceste arhetipuri. În zonele în care avem berbecul, leul, săgetătorul, nu suportăm să ne plictisim, avem acolo o mare problemă. Și, bineînțeles, această curiozitate, aici am scris explorare, însă explorarea, curiozitatea, aventura este, într-un fel sau altul, cam același lucru. Și din punct de vedere negativ, pe pozitiv au astea, și din punct de vedere negativ vorbim despre anumite excese. Excesele în acest caz al acestui arhetip sunt excese, hai să le numim, pot fi de tot felul. De ce? Să las un pic asta mai în jos. Oh, da. Nu știu de ce stă strâmb laptopul astăzi. Ok, în fine, hai să vedem. Ok, am încercat să remediez mai bine ca să nu vă țin pe loc.
Mutabil, adică poate să fie, hai să zicem, un exces, mm, în mai multe locuri, da, pe mai multe planuri, nu este vorba despre un exces doar cum e în cazul arhetipului berbec, de exemplu, un exces de a da cu capul în zid până îl dărâmă sau în cazul leului în a insista pe, uh, să spunem așa, pe a pârjoli, da, pârjoli și a face dramă pe ceva așa cu un fixism anume, în care acolo trebuie să ard, să pârjolesc, da. Aici vorbim despre mutabilitate, adică despre mișcare. Tot ce este mutabil este în mișcare. Excesele pot fi de toate felurile în ceea ce privește acest arhetip. Vorbim despre inconstanță, am scris eu aici, sau inconsistență, nu știu cum este mai corect în românește, dar cred că există ambele cuvinte în românește. Vorbim despre o certă, hai să o numim, sinceritate nefiltrată. La toate semnele de foc se vede, într-un fel sau altul, sunt arhetipuri care în noi ne fac, pentru că ne înflăcărează și ne fac să fim extraordinar de sinceri, însă acea sinceritate poate fi cotropitoare, poate fi, pentru că nu avem filtre, da? Și trebuie să fim atenți la noi în momentul în care spunem un adevăr, putem să fim în stare să zicem că dacă ești prost, îți spun că ești prost în față. Și e un pic așa de trebuie să învățăm și noi puțină educație, puțină diplomație, pentru că putem face foarte mult rău în jurul nostru, da? Ce mai au în comun anxietatea și nerăbdarea, aceste zodii de foc, da? Aceste arhetipuri de foc. De ce? Pentru că focul este văpaia care trebuie să ardă și nu o stingi, să zicem așa, atât de ușor. Există în noi acea nervozitate constantă în care vrem să facem, vrem să știm, vrem să, da, și devenim anxioși și ne sufocăm așa că nu mai trece timpul, că nu putem să facem maia. Da? Arhetipurile de foc în interiorul nostru trebuie să le observăm ca să vedem cum nu să le stingem, atenție, pentru că au rolul lor în interiorul nostru, însă nu e vorba de a le stinge, ci de a le îngriji, pentru că sunt oricare dintre aceste 3 arhetipuri de foc, fie berbec, leu sau săgetător, sunt ca o lumânare, hai să spunem așa, am aici o lumânare care nu este aprinsă, dar ca să o dăm ca exemplu. Aprindem o lumânare și o punem sub, hai să spunem așa, sub ceva, sub un obiect, sub o masă, nu contează. Dacă tu nu vigilezi, mă rog tu, eu, dacă eu nu sunt atentă și las nesupravegheat acel foc, acea flacără, poate să-mi dea foc la casă. Dacă o las acolo singură, nesupravegheată. Focul nu e nevoie să fie stins, este nevoie să fie supravegheat, ca să nu se ducă pe cărări și să ardă tot, da? De-aia spun că trebuie să avem acel soare, acea conștiință, să fie cineva acasă, da? Bun. În energia cu care este caracterizat, pardon, acest arhetip este energia cu care rezonează, este energia yang, energia masculină, energie de acțiune. Pentru că, na, asta este, vorbim despre foc și mai ales mutabil, adică în constantă mișcare, în constantă acțiune. Mi-aș dori să iasă săgetătorii născuți, nativii săgetători, da, la înaintare și să spună cât sunt ei așa de pasivi și de stat în casă la Netflix. Poate stă o oră, două, nu știu, o zi, două, dar ei au nevoie să se miște. Nu vei vedea un săgetător care să stea ca un taur, de exemplu, comod la televizor. De ce nu poate să stea și 3 zile? Mă refer acum la nativ. Probabil că este o comparație un pic extremă, dar na, asta este.
Acest arhetip este guvernat de planeta Jupiter. Planeta Jupiter este cea mai mare planetă din sistemul solar. Ieri, data trecută am explicat la Scorpion care este un pic rolul lui Jupiter și, mă rog, a celorlalte planete am explicat un pic cam cum stă treaba, da, cu o mini um, fictivă hartă natală, să spunem, da, sau o fictivă imagine a Universului. Um, Jupiter este o planetă socială care are funcția, bineînțeles, să ne facă să căutăm acel sens, acea direcție, un sens, nu știu, să căutăm. Eu aș spune să căutăm, ne face să căutăm. Ce ne aduce Jupiter ca, hai să spunem așa, în acest arhetip, viziune? De ce vine acest arhetip cu viziunea în buzunar, să zicem așa, pentru noi? Pentru că Jupiter, nu știu dacă ați văzut vreodată o fotografie de la NASA cu planetele pe cer, Jupiter are uite desenez aici, are un desen pe el cumva așa, ca un ochi care pare că privește de sus și din univers și vede tot. Așadar, avem posibilitatea să vedem, să avem o viziune completă, o viziune înaltă, să zicem așa, da. Avem aici scris viziune înaltă, da, aici, care să ne ajute să vedem întreaga poveste, întregul tablou, în funcție de, bineînțeles, aria sau zona în care se află săgetătorul pe harta noastră natală. Însă, nu doar despre asta vorbește, cine vorbește și despre a căuta. Omul întotdeauna sau umanitatea, da, omul, să zicem așa, a fost întotdeauna un căutător, un căutător excesiv. Un căutător de mai bine, un căutător de informații, un căutător de a se îmbunătăți, un căutător de a filozofa, da, a fost filozof, vorbim despre um, mulți maestri, filozofi, profesori, înțelepți, gurus și așa mai departe, tot în majoritatea, nu că în majoritatea, în toată istoria, dacă o căutăm așa un pic mai profund, vom vedea că întotdeauna a existat o figură care a încercat să vină cu mai mult și cu mai mult și cu mai mult, pentru că întotdeauna avem nevoie sau avem senzația că ne lipsește ceva sau că nu am găsit totuși un sens și trebuie să continuăm să-l căutăm. Cu acest arhetip vom căuta întotdeauna o creștere. Verbele cu care rezonează acest arhetip sunt eu cresc. Și când spunem cresc, putem să vorbim și din punct de vedere pozitiv și din punct de vedere negativ. Da? Atenție mare aici. Le spun că sunt complicate de digerat aceste arhetipuri, însă eu cresc și eu cred. Când spun eu cred, este despre, ok, în momentul în care încep căutarea în această viață, depinde ce căutări am eu, am nevoie să dau sens acelei căutări care să mă ajute să cresc și să îmi formeze o idee, un adevăr, să-mi formeze adevărul meu sau propria mea viziune de viață. Viziune de viață. De-aia există multe persoane care, în momentul în care sunt așa, hai să spunem, pierdute într-un fel sau altul, pentru că nu mai înțeleg, ei tot
caută, sunt în căutare, caută informații, caută să înțeleagă, caută să studieze, caută să facă cursuri, caută să facă au multe căutări interioare, însă acele căutări parcă nu se termină niciodată și aceste persoane sunt, mm, nu aș spune ca o frunză în vânt, pentru că practic se învârt așa într-un fel cam pe unde vine curentul, da? Fiecare cultură pe care o studiază, fiecare materie pe care o studiază, fiecare podcast pe care îl ascultă, fiecare curs pe care îl fac, îi duce undeva și de acolo îi duce în altă parte și de acolo îi duce altundeva și uite așa și nu aceste persoane nu se opresc la un moment dat, da, pentru că aici vorbim despre dorința de creștere și expansiune și de foarte mult exces, poate fi exces de învățare în care niciodată nu mă opresc pentru că nu am găsit sensul. Sensul pe care îl căutăm cu acest arhetip, pentru că toți suntem în căutare de un sens, sensul pe care îl căutăm este să nu ne irosim viața, dragii mei, căutând un sens. Pur și simplu să o trăim și atât. Sensul va veni sau direcția noastră în viață va veni nu doar când căutăm constant, ci când știm că atunci când am ajuns la o creștere, ne-am format o viziune, avem o certă credință sau o filozofie proprie, ne oprim și facem ceva cu ea. Atunci este când tu vei fi ghidat să ajungi să-ți găsești sensul sau să-ți găsești, cum se spune, că toată lumea caută chestia asta, că nu mi iese acum în românește. Să căutăm vocația sau, da, menirea, că asta numește așa, menirea, care-i menirea mea? Multă lume se întreabă acest lucru, este când e activat săgetătorul din interiorul nostru, da? Când suntem insațiabili, nu știu dacă există cuvântul ăsta în românește, da, excesul ăsta despre care eu vorbeam. Acum, dragii mei, acum, voi cei care vă plictisiți, dacă vă plictisiți că vă dau exemple din viața mea, îmi pare rău, închideți materialul și treceți mai departe sau mergeți pe alte canale, nu am niciun fel de problemă. Eu aici ceea ce vorbesc din inimă și cel mai bine se înțelege într-un fel sau altul când există exemple din viața unei persoane. Eu vă dau exemplul meu pentru că este, hai să spunem așa, sunt singura persoană pe care o cunosc atât de bine, da? Dacă îmi stă bluza asta strâmbă pe mine. Bineînțeles că și eu am fost o căutătoare ca fiecare dintre voi și eu am săgetătorul pe casa 11, 10 și 11. La mine casele sunt deplasate, unele case nu conțin un singur semn zodiacal. Însă, în cazul meu, săgetătorul îl am în casa 10 și în casa 11, să spunem așa. Ce înseamnă asta? Casa 10, știți că și la Scorpion am spus, mijlocul cerului este punctul în care deschide casa a 10, casa carierei. Ei bine, jumătate din casa carierei este ocupată de semnul Scorpionului în cazul meu și jumătatea cealaltă a casei a 10 este ocupată de săgetător și o parte din casa a 11 este tot săgetător la mine. Casa 10 are, cum am zis, de văzut cu cariera și casa a 11 are de văzut cu rețelele de socializare sau are de văzut cu, hai să spunem așa, cu a găsi într-un fel sau altul, da, cu a te arăta într-un fel sau altul
vizibil, pentru că are foarte mult de văzut cu rețelele de socializare sau cu, mă rog, cu YouTube-ul, TikTok-ul și cu prostiile din ziua de astăzi. Și credeți că eu când am început căutarea mea, că bine, la mine căutarea a început întâi și întâi cu o criză profundă, emoțională a mea, în care, așa, am povestit la Scorpion, nu mai repet, uh, după care a urmat o criză de sens, o criză de credință, o criză de toate, de viață, de ce fac. Pentru că criza pe care am avut-o a fost în zona Scorpion, adică în zona carierei mele, care nu doar cariera mea schimbat-o, să zic așa, ci la nivel de, am vorbit despre crucea, da, de pe harta noastră natală, structura vieții noastre, într-un fel sau altul, nici prin cap vreodată mi-ar fi trecut mie că eu o să mă apuc să vorbesc vreodată pe un ecran despre psihologie, să fac tarot, nici nu despre astrologie, dar nici nu se pune problema vreodată. Când eram în căutarea, când eram în acea criză și am zis, acum eu încotro mă duc, că eu nu mai știu ce să mai fac cu viața mea, sunt varză, am tot căutat, am tot învățat, am tot studiat, am tot experimentat, viața mi-a provocat acea criză în carieră, pentru că eu înainte lucram ca frizer și în momentul în care a început să mă da, era să zic o prostie, că în momentul în care a început să mă zăpăcească șefa pe care o aveam eu, la mine mi s-au activat tot focul ăsta din mine, că eu am foarte mult foc pe harta mea natală, da, e dominant foc la mine, mi s-a activat tot focul și toată ranchiuna și toată ura și tot și mă răzvrăteam și vroiam să o omor pe aia, venea să o strâng decât să iau cu capul de masă. Pentru că ce făcea era, mă lua dintr-un salon și mă ducea în altul și eu mâine nu mai știam în ce loc eram. Era ca și cum viața mea ajunsese să fie un haos din punct de vedere al carierei, în care era meseria care îmi plăcea, însă atâta mă făcea aia de numai. Deci am trecut prin acea criză care atunci a început pentru mine căutarea acelor videouri, pentru că toată lumea caută un înțeles, de-aia zic sens, nu neapărat că un sens, caută un înțeles, să înțeleg de ce se întâmplă ce se întâmplă în viața mea. Atunci am început să caut videouri pe YouTube, nici nu știu, habar n-am cum mi-apăreau, probabil că era și energia mea care vibra în disperare și au început să apară pe YouTube-ul meu, aveam 3 ore la dispoziție în care trebuia să stau acolo la salon, acolo mâncam, pentru că era departe de unde locuiam, în fine, un pic de istorie așa. Și în alea 3 ore, chipurile, pauza mea de masă și de odihnă și așa, stăteam cu YouTube-ul în față și ascultam tarot, ascultam astrologie, dar predicții mă refer, da? Citiri în tarot și predicții astrologice. Nici prin cap vreodată nu mi-ar fi trecut mie, pentru că eram atât de impactată ce auzeam acolo, erau foarte multe cu care rezonam și zic, mi se pare fascinant. Atunci a început pentru mine fascinația pentru, nu știu, pentru, habar n-am, dacă vreți, pot să iau așa, ca și cum aș fi început să filozofez, aș fi început să visez, să am idealuri, wow, mi-ar place și mie mi-ar plăcea să fiu în stare să citesc cărți de tarot sau să știu, să înțeleg ce înseamnă tot ce vorbește lumea asta astrologiște și așa mai departe. Ei bine, atunci, în acea perioadă, cum a fost foarte, foarte criză în viața mea pe carieră, într-o zi eu am mai povestit chestia asta acum ceva
ceva timp în urmă într-o etalare probabil, a apărut în salonul respectiv la care lucram o femeie ca să-i fac părul. Trebuia să fac o grămadă de lucruri în cap, așa că a trebuit să stau cu ea vreo 3-4 ore. Și bineînțeles, la salon știm foarte bine că toată lumea se ia și povestește și că dă din una în alta și așa mai departe. Nu știu cum am ajuns la discuția despre tarot cu acea persoană, cu acea clientă. În momentul în care acea clientă m-a auzit că sunt fascinată de tarot și așa mai departe, mi-a spus că ea făcea etalări în tarot, acasă, la ea. Și am rămas, wow, ce tare! Și a început, în fine, să-mi povestească și mi-a zis, mă duc acasă, după ce terminăm, mă duc acasă și vine și-ți aduc ceva. Nu mi-a zis ce mi-aduce. Și când s-a întors cu o carte, țin minte, și acum nu mai știu dacă o am, probabil că o am, dar nu am aici, o am în sufragerie, o carte cu explicația cărților de tarot, o carte scrisă, da, de mână, și cu un set de cărți de tarot. Le-am luat pentru că a fost un cadou, un gest din partea femeii și în acea pauză de 3 ore pe care o aveam în acea zi pentru a mă odihni și a lua masa, am început să răsfoiesc cartea cu explicațiile cărților de tarot, am început să răsfoiesc setul de cărți de tarot pe care mi l-a adus și am văzut, era un set de cărți de tarot folosit de la ea, da, al ei, nu era nou-nouț, mă refer. Când am început să-l răsfoiesc și am început să văd desenele alea pe cărți și am început să văd diavolul, moartea, m-am speriat. Vă jur că m-am speriat, le-am aruncat la gunoi. Am avut o senzație care nu știu dacă a fost energetică, pentru că erau cărțile ei sau habar n-am, nu am nicio explicație. Ok, revin. Da, din nou a fost întreruptă, a venit Amazonul. În fine, și hai să spunem că a fost primul contact pe care eu l-am avut cu tarotul. M-am speriat, bineînțeles, am aruncat cărțile, însă curiozitatea mea era deja, da, pentru că aici vorbim despre idealism, despre aventură în ce sens? Atât de curioasă mi s-a părut această lume, încât am simțit nevoia să explorez mai mult. Mi-am cumpărat eu cărțile mele de tarot și așa mai departe, după aia totul este istorie. Însă la ce vreau să ajung? Nu vom găsi menirea, sensul ăla pe care noi îl căutăm și direcția în viață dacă nu ne oprim și dacă nu, hai să spunem așa, nu mai exagerăm să în căutări. Sensul, menirea și direcția te găsește pe tine. Eu dacă nu aș fi avut această șefă care m-a frecat atâta timp, 4 ani am lucrat la ea în momentul în care a început, primul an a fost extraordinar, eram super mulțumită și după al 2-lea an a început să facă ce vrea cu noi, se juca, eu nu eram singura cu care se juca. Ne lua dintr-un loc în altul și de pe o zi pe alta și dacă nu aș fi avut acea persoană în viața mea care să mă zăpăcească de cap atât de tare și nu m-ar fi dus în acel salon în care eu a trebuit să cunosc acea femeie care să-mi facă contactul cu tarotul, nu eram aici. Ăsta este sensul meu și menirea mea. Habar n-am, tind să cred că da, având Scorpionul și Săgetătorul în casa 10, casa 11, tind să cred că da. De atunci, bineînțeles că au fost 2 ani de studiu, din punctul meu de vedere am avut nevoie să contactez foarte mult cu cărțile de tarot ca să pot să fac ceea ce fac și modul în care fac tot din această amestecătură Săgetător-Scorpion în interiorul meu. Însă totul are un sens, totul a căpătat un sens, ăsta este adevărul meu. Așa am ajuns eu la sensul meu și la, da, unde sunt. Opriți-vă din căutare în momentul în care vedeți că sunteți exagerați în hai că bag și pe asta, hai că bag și pe asta, hai mai fac și facultatea asta, hai mai fac și alaltă, hai.
Oprește-te o leacă, cum spun câteodată, și lasă viața să-ți aducă sau să te trimită și unde simți că te strânge și unde simți că nu e un sens, acolo vei vedea sensul, dar nu acum, îl vei vedea după o perioadă. Nu știu cum să explic mai bine de atât, decât cu exemplul meu, ceea ce înseamnă acest arhetip căutător de expansiune, creștere, da. Însă nu e doar atât acest arhetip sau nu reprezintă doar asta, da, săgetătorul. Din punct de vedere pozitiv vorbim despre acea dorință, după cum am spus, care arde în fiecare dintre noi, să învățăm, să, hai să spunem așa, să um, vorbim cu sinceritate despre ceea ce noi credem, să avem o bază a, nu știu, a unor, a unei filozofii în interiorul nostru, așa cum am spus, pentru că noi nu venim direct făcuți așa, dragii mei. Noi am trecut prin anumite experiențe în viața noastră și cu toții am ajuns să avem, nu știu, niște credințe ale noastre, nu contează care sunt ele, dar sunt ale noastre, sunt adevărate, da? Așadar, sau sunt reale cel puțin. În- Încercăm să căutăm această cunoaștere, înțelepciune, pentru că nu ne naștem nici cu cunoaștere, nici cu înțelepciune, trebuie să o dezvoltăm înăuntrul nostru. Acolo unde avem săgetătorul, avem nevoie de foarte multă libertate. Planeta Jupiter fiind cea mai mare planetă din univers, este ceea ce face ca noi să ardă acea nevoie de spațiu, da? Avem nevoie să simțim că avem loc. Eu mă vedeți că mă mișc tot timpul așa pe scaunul ăsta, pentru că e ca și cum simt că la un moment dat mă sufocă masa, așa am nevoie să mă mișc. Și nu numai, libertate, vorbim despre libertate de exprimare, libertate să mi se permită, îmi doresc, nu că îmi doresc, voi ține din adins să mi se respecte libertatea de gândire, libertatea de viziune, libertatea credințelor mele, cam asta este, da? Suntem optimiști, foarte optimiști și încrezători. Unde avem săgetătorul pe harta noastră natală, acolo suntem joviali, suntem optimiști, credem, um, sau cel puțin există, știți cum e, nu speranță așa cum e înțeleasă, este speranța aia de voi ajunge, Doamne, acolo, voi ajunge la sens, voi ajunge undeva acolo unde eu visez, pentru că aici vorbim despre idealism, da? Idealurile noastre nu sunt mici în ceea ce privește săgetătorul pe harta noastră natală. Nu, idealurile noastre sunt foarte, foarte mărețe, foarte înalte, da? Um, Acolo unde avem săgetătorul pe harta noastră natală, după cum am spus, suntem foarte curioși și aventurieri și exploratori sau deschiși către a explora. Putem să vorbim, putem să introducem aici și călătoriile. Știți că se vorbește foarte mult despre acest arhetip al săgetătorului ca fiind călătorul prin lume, pentru că de-aia vorbim despre filozofie, nu știu, guru și așa mai departe, da? Vorbim despre acea călătorie, fie ea prin studiu, fie prin fizică, da? Călătorie fizică, de exemplu, nu știu, te muți, cum e în cazul meu, m-am mutat din România în Spania de acum 20 de ani. Pentru că nu mai vedeam un sens acolo unde eram, aveam nevoie de altceva, aveam nevoie de o altă direcție. Eu, de câte ori vă vorbesc despre astrologie, eu mi-aduc aminte pentru că dai timpul înapoi, mintea se obișnuiește să gândească astrologic într-un fel sau altul și dau timpul înapoi și știu când a fost momentul în care s-a declanșat în mine plecarea, cu plecarea noastră din România și am venit în Spania, au de văzut cu săgetătorul, au de văzut cu Saturn, pentru că în momentul ăla se tranzita Saturn cumva într-un punct cheie în viața mea, da? Pe harta mea natală. În fine,
Călătoria fie că este fizică sau că este intelectuală sau că este, da, nu contează în ce fel vorbim despre călătorii în acest arhetip, vorbim despre o călătorie care avem nevoie să ne aducă un sens. Eu cum am apucat de tarot, nu m-am apucat așa ca să mă aflu în treabă, să-mi dau mie în cărți, nu, eu deja aveam un soi de viziune, da? Ce să fac, să zicem așa, sau cum mă voi vedea eu pe mine în viitor, da? Având și pe casa 11, săgetătorul era, viziunea de viitor era una foarte, foarte, hai să o numim, stai să bag calculatorul la încărcat, să o numim o viziune de viitor foarte înaltă, da? Așadar, are un scop acea călătorie, scopul de a învăța ceva. Indiferent că nu vorbim neapărat că te muți dintr-o țară în alta, cum a fost cazul meu, că nu trebuie neapărat dacă tu ai săgetătorul, ce știu, în casa 10-a, 11-a să te muți din țară sau casa nouă. Casa nouă este casa în origine a săgetătorului. Nu neapărat, dar vorbim despre uh, posibilitatea, da, să fii o persoană care călătorește prin lume, însă în același timp putem să vorbim și despre doar călătoresc din țară în țară. De-a lungul vieții am fost un călător, am fost foarte curios să cunosc alte culturi, să învăț din alte culturi, să văd cum trăiesc asiatice, cum trăiesc, care e filozofia lor de viață, curiozitatea și această aventură și curiositate și nevoie de explorare vine din această nevoie de a cunoaște ca să pot să am un ansamblu de, hai să numim, o viziune în ansamblu, însă o viziune proprie de viață care pentru mine să funcționeze. Pentru că ce funcționează pentru mine nu poate să funcționeze pentru tine sau pentru altcineva. Așa că ăsta este rolul, într-un fel sau altul, acestui arhetip, da? Și a lui Jupiter, aș spune în special. De câte ori descriem un arhetip, descriem în același timp planeta, cu toate că despre planete voi face materiale separate, pentru că mai sunt și alte, hai să le numim dedesubturi, pe care le putem scoate la suprafață în legătură cu planetele. Însă, când zicem Săgetător, zicem Jupiter, dragii mei. Când am zis Scorpion, am zis Pluto și Marte. Când am zis Balanț, am spus Venus. Așa că au o, ce să zic, influență, că de-aia sunt guvernatoarele acestor arhetipuri. Pe negativ, acest arhetip, hai să spunem că manifestarea noastră din punct de vedere negativ cu săgetătorul poate fi, bineînțeles, se activează manifestarea negativă în momentul în care este exagerat pozitivul. Asta da, se menține la fel cum am spus și la celelalte arhetipuri. Când sunt doar pe, după cum am zis, creștere, expansiune, învățare, optimism, idealism, aventură, explorare, ce fac este că trăiesc o viață excesivă, trăiesc o viață de căutare fără niciun sens. Sunt, hai să spunem așa, inconsistent în tot ceea ce fac. Viața mea poate că este un haos total. Escapism am scris aici, nu sunt, hai să spunem așa, mutabilitatea, da, mutabilitatea mă face să fiu un nomad, să fiu așa din una într-alta, să sar din una într-alta, nu există consistență în viața mea, nu există uh, uh, să rămân acolo în ceea ce caut, da? Și pare că nu mi-asum absolut nimic. Bine, pare, de multe ori nu pare, de multe ori dau bir cu fugiții, nu mi-asum absolut deloc viața pe care o duc, nu mi-asum faptul că sunt haotică sau că viața mea este cu curul în sus, nu mi-asum nimic. Sunt foarte, aici am scris sinceritate nefiltrată, cum am zis mai devreme, ajung să fiu radical
de sinceră sau, hai să spunem așa, dacă cineva îmi spune: "Băi, vezi că ești haotică, vezi că ai luat-o pe cărări, vezi că, nu știu, fă ceva cu ce înveți", da? Am avut și eu de-astea. Și mi s-a spus, ce credeți că am tăcut din gură? Nu, am fost țepoasă, bineînțeles că am fost țepoasă. Da. Iese din noi, într-un fel sau altul, ce e mai rău în momentul în care manifestarea săgetătorului e pe negativ sau o folosim pe negativ. Avem acele credințe dogmatice, adică le menținem, o ținem pe a noastră. Nu, domne, nu, n-ai, nu știu, eu cred una în ceva, păi pentru mine este adevărul suprem, pentru mine nu există un alt, da? Deci aici, când vorbim despre viziune înaltă și mutabilitate, trebuie să ținem foarte mult cont de faptul că cu acest arhetip avem darul, da, sau ne-a dăruit acest arhetip, ne dăruiește această viziune panoramică și înaltă și posibilitatea să ne mișcăm mutabil, să ne mișcăm către din ce în ce mai mult, din ce în ce mai bine. Însă, să ne ducă către cunoaștere și înțelepciune, nu să ne ducă către dogmă, fanatism, da? Pentru că aici ajungem să cădem în cealaltă latură când viziunea este atât de înaltă și cunoașterea pe care noi credem că am acumulat-o sau la care am ajuns, înțelepciunea pe care o avem, când o facem, hai să spunem așa, în loc să fim flexibili, ca să înseamnă mutabil, da? În loc să acceptăm și viziunea, nu știu, acele viziuni despre care spuneam că pe pozitiv, când eu sunt în căutare, caut în mai multe culturi, da, să învăț din ele. Însă e ca și cum pe negativ cu dogmatismul și fanatismul este despre, Doamne, dacă eu m-am născut, da, eu m-am născut ortodoxă, sunt româncă, din România. Păi sunt româncă de sânge, Doamne, eu nu, cum adică? Eu stau de 20 de ani în Spania, dar pe mine nu mă interesează, domne, cum își trăiesc ăștia viața, eu mă duc, fac grătare în fața blocului ca în România, dar nu știu dacă se mai face acum. Dar aici e vorba despre asta. Radicalismul mental, pentru că indiferent cât de mult viața mi-arată mie, că băi, stai mă, că nu ești singur pe planeta asta. Dacă vezi, că de-aia e viziune, dacă vezi, da? Uite-te puțin așa, din exterior, dacă tu vezi că tu cu credința ta ortodoxă de, nu știu, cum ai fost tu cum am fost eu crescută, da? Hai să mă dau exemplu în continuare pe mine. Mă mut în altă țară sau mă duc să vizitez altă țară, e ca și cum mă duc să fac regulile în țara lor. Despre ce vorbim? Că aici asta este marea problemă cu săgetătorul. Nu cu săgetătorul cei care sunt născuți în săgetător, cu săgetătorul din noi, ok? Și devin un fanatic, mă rog, o fanatică care sunt mai rasistă decât toți spaniolii pe care i-am pe lângă mine. Habar n-am, pot să ajung să fac multe din fanatism. Fanatismul care are legătură cu dogmele mele și cu credințele mele, că nu vorbesc doar despre religie, atenție, vorbesc despre tăunul din capul meu, da? În care eu nu văd, domne, și nu știu să respect pentru că sunt excesivă. Lipsa respectului înseamnă această sinceritate de nefiltrată, da? Deci aici avem lipsă de respect în acest arhetip. Ca să ne înțelegem. Și după aia e ca și cum arunci piatra și arunc piatra și trag mâna, ca să nu mă vadă nimeni că eu am fost aia rasistă sau aia, da, aia cu dogmele mele din secolul XV. Ne transformă în mici ihadiști acest arhetip dacă nu ne vedem. Dacă soarele, alo, baza nu e acasă, da? Cum am zis și la Scorpion.
Așadar, ceea ce noi trebuie să încercăm să vigilăm cu această flacără despre care vorbeam și dădeam exemplu, este că funcția acestui arhetip pe harta mea natală este să mă vadă să mă văd de sus, din afara corpului meu, din afara poveștii mele pe care mi-o spun, din afara filozofiei mele de viață, din afara înțelepciunii pe care cred eu că o am, din afara cunoașterii sau a dogmelor sau a, nu știu, a păsăricilor pe care le am în capul meu și să învăț să caut sens. Dacă eu am o credință, o dogmă sau sunt fanatică în ceva anume, eu trebuie să mă observ și să mă întreb, are sens? Sau nu că are sens, ce sens împlinește? Unde mă duce acea unică credință, acel unic adevăr, acel nu unic, acel adevăr suprem cu care eu mă identific. Unde mă duce? Pentru că mă poate duce unde? La, cum am zis, crime în numele credințelor mele. Sunt în stare să fac moarte de om în acest arhetip? Se regăsesc? Sau hai să spunem că sunt reprezentați acei, cum am zis, jihadiști care ce fac? Se duc și omoară oameni nevinovați. De ce? Pentru că ei au credințele lor. Ei cred că toți suntem păcătoși și că singurul lucru care merităm este să fim omorâți. Pentru că nu ne, hai să zicem așa, nu ne ghidăm după dogmele lor, că nu am cum să le zic altfel. În acest arhetip, o altă, hai să o numim descriere pe care o putem da, tot pe negativ, în legătură cu dogmele religioase, sunt în istorie cavalerii templieri care ce-au făcut? Au omorât în numele religiei. Așa că conștiința noastră, soarele trebuie să fie aprinsă, trebuie să fie acolo în viața noastră și să vadă pericolul în momentul în care, să vedem pericolul din noi în momentul în care suntem țepeni așa într-un singur adevăr și nu flexibilizăm, da? Nu ne lăsăm să intre în noi altceva care să ne schimbe, să ne dea un alt sens în viață și o altă direcție. Noi vrem să creștem, vrem să credem, dar nu vrem să avem o viziune. Nu, noi vrem doar să se creadă ce credem noi, să avem dreptate, adevărul suprem și atât. Asta este ceea ce face noi pe negativ când această energie este atât de, hai să o numim, radicalistă, da? Pentru că vorbim despre radicalism aici. Bun, când trecem sau nu trecem, când ajungem, cum ajungem la o criză de genul ăsta, o criză a credințelor noastre, în momentul în care vedem că practic ca și cum toată lumea ne părăsește, ca și cum, băi, toată lumea fuge de mine ca de dracu pentru că, dar noi nu înțelegem de ce, noi zicem că, nu știu, habar n-am, fiecare zice ce o zice. Ideea este că noi nu suntem conștienți că lumea, ca și cum suntem ca două, cum se numesc, stai că le-am aici și uite nu-mi iese numele lor, da? Doi magneți, ca doi magneți care în loc să se atragă, se resping. Ia uite, vezi? Nu pot. Pentru că credințele mele cu credințele tale nu se pupă și ne respingem automat. Aici e vorba despre asta când vezi, sau mă rog, când vedem că practic suntem limitați, suntem excluși într-un fel sau altul, atunci intrăm în criză, în criza de nu că intrăm că vrem noi, ci ne este provocată o criză de credință ca să ne trezim, ca să ne destupăm și să devenim
maleabili ca adevărul suprem. Nu există. Asta este ceea ce această criză ne arată. Ne arată că toată filozofia și toată dogma asta, fanatismul după care noi ne-am ghidat, da? În primul rând, nu că nu ne aduce nimic, ci din contră ne ia foarte multe, ne ia persoane, ne ia, nu știu, dispar multe lucruri din viața noastră când o ținem pe a noastră așa. Îmi cer scuze, da, încă mai sunt un pic răcită. Pentru că, bineînțeles, atunci cum nouă nu ne plac limitele cu acest arhetip, nu suportăm să ne zică lumea, domne, că nu avem dreptate sau că nu e adevărat ce spunem noi. Dar criza are de văzut cu chinuiala în care ți se vor pune la probă sau mi se vor pune la probă toate aceste dogme și acel radicalism la care țin. Și voi fi tot timpul înțepat și chinuit de ceilalți, că de undeva trebuie să vină, da? Să-mi arate ca o oglindă, trebuie să-mi arate, ceilalți din jurul meu trebuie să-mi arate că, băi, vezi că ceea ce tu susții nu e tocmai așa. Nu e adevărul suprem. Și știți că și linetălările mele spun la fel. Nu dețin adevărul suprem. Eu ce văd aia spun, însă, bineînțeles, fiecare interpretează ce crede și ce consideră că înțelege, ce știu eu, da? Așadar, după ce se întâmplă această criză a credințelor noastre în care vom fi pierduți în spațiu pentru că nu vom mai crede în absolut nimic, va trebui să o luăm de la capăt cumva, da? Să începem să căutăm sau să avem alte căutări, mai repede spus. Căutări care să ne ajute, după cum am spus, să ne ajute să creștem și să ne ajute să ne dea implicit o viziune de viață, însă să ne ajute să ne formăm propriile noastre credințe, dar nu acele credințe fanatice, ci acele credințe în care e loc de mai bine, Domne. Mai pot să-l mai ascult și pe celălalt, pot să mai aud și, nu știu, nu cred doar în tarot sau în astrologie, acceptă și filozofia, acceptă și psihologia, acceptă și, ce știu, budismul sau ce te mai interesează pe tine. Însă, la un moment dat, va trebui să te oprești, pentru că va trebui să găsești, să faci ceva cu ele, da? După ce trecem de această criză, da, bine, după ce ne flexibilizăm, că nu trece pe degeaba peste noi criza, da? Are scopul să îmi formeze acest adevăr al meu și să-mi dea această viziune de viață, atunci pot să spun că, hai să zic așa, mi-am creat o filozofie proprie, sunt propriul meu maestru după care mă iau, pentru care are legătură cu această filozofie, sunt propriul meu profesor, eu știu ce fac cu informațiile sau acele studii pe care le-am făcut, eu știu cum să le folosesc în favoarea mea și eu știu hai să zicem așa, să fiu înțelept prin tot ceea ce a intrat în mine, da? Ca cunoaștere și m-a ajutat să cresc, mi-a dat un sens, o direcție și mi-a format o credință, o viziune flexibilă a vieții și mi-a dat sau mi-am format propriul meu adevăr. Însă știu că nu este adevărul suprem. Există fiecare dintre noi, avem dreptul să avem adevărul nostru, însă nu să ajungem cu ele. Asta este cheia cea mai mare, da? Să nu ajungem la exces, la exagerare și la dogmă, fanatism sau radicalism, da? Deci astea sunt, hai să spunem, manifestările acestui arhetip în interiorul nostru. Acum fiecare dintre noi avem posibilitatea să ne vedem din afară, dinăuntru, cum vrem noi, într-un fel sau altul ne vedem. Cine e prea dogmatic ca să vadă că are nevoie să se flexibilizeze și să-și schimbe într-un fel sau altul viziunea pentru ca viața lui să se schimbe,
Na, asta e, va trece în continuare peste crize, niciun fel de problemă. Va ține viața îl ține în corzi până când se maleabilizează, ce să zic. Da, cam asta e. Nu mai am altceva de spus. Oricum și materialul ăsta e și foarte lung, pentru că sunt foarte multe de spus la aceste, ultime arhetipuri. Dar, na, când vom lua planetele la purificat, vom, mai vorbi mai mult și despre Jupiter. Așa că, dragii mei, vă las și vă aștept la comentarii, ce să zic. Vă pupăcesc. Ceau!